Așa e că vi s-ar părea o blasfemie ca eu acum să iau Biblia de la amvon și să o tai cu foarfec. Așa e că n-ați uitat până muriți ce-a făcut Cristi Boariu. Asta fac unii oameni. Prin predicile lor, prin învățăturile lor. Și mă gândeam astăzi în timp ce conduceam de la Bistrița spre casă, că spune Biblia și vor amăgi pe câți? Acum dacă ai 10 oameni la care le predici, mulți nu înseamnă 2, mulți înseamnă 8 sau 9. Dacă crezi în toată Biblia, vei veni și vei cere botezul cu Duhul Sfânt, vei cere roada Duhului Sfânt, vei cere darurile Duhului Sfânt, nu pentru orgoliu, nu ca să arătăm cine suntem, ci pentru că ne-am dat seama că Dumnezeu ne-a chemat nu doar să avem un caracter frumos, ci să zidim biserica Lui, să muncim, să ne implicăm, să slujim, și pentru asta am nevoie de darurile Duhului Sfânt. Făgăduința Duhului Sfânt este și pentru tine.